trebuie să-i retrag lui Năstase titlul de prostul satului. Adică, cum să vă zic, nu pentru că el s-a schimbat, el e un personaj la fel de pitoresc, mi-era dor de el e un personaj atât de pitoresc, eu nu mai vreau să folosesc cuvinte de ocară în adresa lui, pentru că personajul nu mai contează politic. Dar am zis că trebuie luat pentru că el rămâne un oarecare, dar titlul de prostul satului nu mai poate aparține pentru că el trebuie să aparține unei persoane cu influență, unei persoane publice, pentru că prostul satului era o instituție, era un institut, era un personaj care avea influență asupra satului, cum era președintele de colhoz, cum era președintele Sovietului Sătesc, președintele sindicatului, cine mai era acolo. Prostul satului era un fel de lider neformal care avea funcția lui. El era întotdeauna carismatic, el era suficient de prost și el trebuia să spună lucrurile în așa fel încât dacă nu mergea, deci dacă președintele de colhoz și altcineva vreau să testeze pe la raion ceva atunci când făcea o adunare, trebuia să enunțe chestia asta prostul satului. Și dacă propunerea era bună, o făceau și ei. Dacă propunerea era proastă, spuneai, dar ce vrei? E un prost. Ce vrei de la el? Asta era funcția prostului satului. Adică el avea o funcție importantă. Și în sensul ăsta, Năstase a servit foarte bine cauzei Maie Sandu. Deci în calitatea lui de prostul satului. Și eu am cam întârziat cu chestia asta și acum o luăm de la el și o dăm lui Grosu. Jos pălăria prostul satului. Gata, nu mai este prostul satului Năstase. Titlul de prostul satului trece la Grosu. Puneți un like, abonați-vă la canalul nostru de YouTube.